Dar eu mă gândesc că nici bună ar fi. Păi să nu dau, dar eu. Despre integrarea Moldovei în Europa. Mă slab prea... Pentru sau împotrivă? Pentru. Sunt pentru, mă, ca... Da, dacă intrăm în Europa, ca să putem... Dar știți că e cei mai simplu, care să intrăm în Europa, e unirea cu România. Pentru asta sunteți pentru sau împotrivă? Pentru. Eu mă lăsă un referendum, cel mai simplu. Dacă sunt altele care nu mai ușor de ce sunt, ce nu-i făcut. Ce părere aveți despre eurointegrare? Ca Republica Moldova să devie un stat membru al Uniunii Europene? Eu nu împotrivă că să avem noi un stat. European, să fim un stat european. Ați înțeles voi? Da. Dar da. Cea mai ușor metodă de a ne integra în Uniunea Europeană este prin unirea cu România. Noi dacă ne unim cu România, devenim automat cetățeni europeni cu drepturi de plin. Eu cu bunienii, tata, eu trăiesc cu România. Uh-huh. Și era ordine. Ați fi pentru unire? Nu, eu că tare vorbitor de limba cum ucraineană, uh-huh. De naționalitate. Eu nu pot să spun părerea mea că împotriva asta. Ați înțeles voi? În România sunt minorități etnice care au dreptul la limba maternă, da. La... Și noi avem tot. Vorbim limba română, limba rusă, corect. Ucraineană, găgăuză. Poloneză. Iată, la noi sunt poleci. Cineva ceva spune, nici nimeni nu spune. Europa să facem la noi în casă. Satul cătare ucrainesc, cândva a fost. Ce părere aveți despre integrarea Republicii Moldova în Uniunea Europeană? Contra. Sunteți împotrivă? Da. Dar din ce cauză noi sunteți împotrivă? Eu vreau cu Rusia. Asta geografic e imposibil. Sunteți contra unirii cu România. Ui! Sunt românii mari. Românii, de ce? Ei până amun nu au făcut nimic. Băi, ieși și mor de foame, băieți. Nu mor de foame, ei stau în Uniunea Europeană și au cea mai rapidă. Să, cum înainte îi băteau pe bunei noștri cu știi cu români. Dar rușii ne-au deportat. O deportat. Sărani de la țară. Nu. Care au fost polițiști, care au fost bogătași, ia ca și pământ. Dar pe un țăran, el nu-l bogă. Nu l-a... Alungă. Mulți țărani au fost deportați, sunt chiar filme documentare. Eu știu tot istoria încă tare bine. Citiți să vedeți cine au fost românii înainte. În timpul al doilea război mondial, România și-a apărat interesele naționale, doar din cauza că se recapite Basarabia înapoi, de la Imperiul Rus, de la Uniunea Sovietică. Noi am fost anexați la Imperiul Rus fără voința poporului. Noi am fost rusificați. Против, что за объединение с Румынией? Да. Против унири. Чем больше страна, тем она и богаче. И если мы станем... Нет, я не согласен с этим, чем больше. Да, она богаче, но есть и маленькие страны, но богатые. У нас правительство, которое ворует все деньги, которые есть инвестиции в Республике Молдова. Вы знаете, как работает юстиция в Румынии? Нет, не знаю. Те, которые воруют и у власти, они за это платят, тюрьмой. Они... Их сажают. Сажают. У нас еще пара ревизок Республика Молдова стар интегран Унию Европян. Пенту со контрацией. Ну пря, дичину. Ты ну один апарт. Noi, dacă o să ne integrăm în Uniunea Europeană, noi o să facem parte din comunitatea europeană, acolo sunt mai multe state. Care au liberă circulație, piață de desfacere, comerț. Despre unirea cu România, ce credeți? Și România acum au cea mai rapidă creștere economică din Uniunea Europeană. Salariile în România sunt de 4.000-5.000, pensiile, iar salariile de 10.000 în sus. Și noi dacă o să ne unim, noi o să avem aceleași salarii. N-ar fi bine să ne unim? Nu. Bine. Și tu avut domnul și pe poveste eurointegrație? Я об этом вообще не думала, честно говоря. Вы были бы за, чтобы Молдова была... Часть Евросоюза, нет? Нет. А почему? Потому что не хочу я никаких евро. А объединение с Румынией, как вы думаете? Даже не думаю.
в Европу, да? Да. Чтобы... Нет? А, против. Против? Там хорошо. Там инфраструктура, там же... Дороги там. Дороги там. А, у нас сделали дороги. Так, в Европе дороги... Они только деньги берут, а то, что ни черта не делают. В Европе дороги же намного... В Европе. Были бы согласны с евроинтеграцией. Конечно.